Música 10. În numele Domnului Iisus Hristos, pe lauda sa, deschidem ora de după amiază cu 293. Nu ceda ispite.
Duhul Tău ne-a îndemnat să venim în locașul Tău de închinare, unde să ascultăm cuvântul Tău. Te rugăm ca după făgăduința Ta să fim Dumnezeu nostru, să faci ca mințile noastre să se îndrepte spre cuvântul. Ajută-ne ca să ascultăm cu atenție, să învățăm să luăm aminte la ceea ce doresc să ne spui, să binecuvintești și servii pe care te folosești cuvântul Tău și ajută-ne ca cu toți împreună să fim atenți, să putem, Doamne, să prindem mesajul Tău. Îți mulțumim în numele Domnului Hristos. Amin. Amin. În puținele minute care au mai rămas, să ne
ne orientăm puțin asupra stării generale a bisericii. Biserica noastră este Biserica Domnului Iisus Hristos. Adică biserica din care noi facem parte este Biserica Domnului Iisus Hristos. Sfânta Evanghelie spune că o vede ca pe ochii din cap. Frumoasă ca luna, strălucitoare, dar măreasă ca niște oști sub steaguri, așa o vede. Nu vede starea în care este. William Miller a fost un om, nu prea a plăcut să afirme, nu prea a plăcut să... Dar când l-a chemat Dumnezeu, foarte greu i-a venit, a plecat. A plecat greu, dar a plecat. Greu a plecat, parcă îl văd într-un film, cum s-a dus a venit într-o zi, el a făcut un semn, a zis, Doamne, vreau să pun un semn. Dacă astăzi vine cineva din Biserica Adventistă și mă cheamă la să predic, o voi face. În ciuda faptului că nu am acest lector. Și cum se la biroul lui acolo, cu o lampă, mergând acolo, aude ciup la ușă. Când se uită, da, intră. Un nepot de-al lui vine și, unchi William, n-ai vrea să vină la noi la biserică să ne predici și nouă ceva despre iminenta venirea Domnului Iisus Hristos? Observați, atunci era apropiata venirea Domnului Iisus Hristos, atunci. Și el a rămas tablou, pentru că și-a adus aminte ce semn a pus. Și a zis, după ce zici William, îl întreabă nepotul din nou, că el a rămas așa puțin dezorat. Ce da, o să vii. Contăm pe dumneavoastră, da, o să vii. Și a plecat s-a dus. Acum a început lupta cea mai. Nu, vedea cu alea după birou, le arunca în jos. Până la urmă s-a îmbrăcat frumos, a pus o cravată și a luat-o și a plecat. Trebuia să treacă printr-o pădure de 2 km. S-a agățat de toate crăcile, a aruncat cu crăcile. Unde el zicea el în mintea, ce să predic eu, cum să predic eu? Și odată s-a împișlicat o cracă. Și zice, dacă eu nu îngenui, Dumnezeu mă face să îngenui. Și a îngenunchiat lângă un pom și a zis, Doamne, dacă Tu m-ai chemat, așa cum am înțeles, înseamnă că Tu poți să mă ajuți să și vorbesc bisericii despre a doua venire a Domnului Iisus Hristos. Și după rugăciune s-a liniștit, a plecat omul frumos cu potecă și s-a dus acolo. Frații l-așteptau. Despre ce credeți că le-a vorbit? Le-a vorbit despre a doua venire a Domnului Iisus Hristos. A ascultat la Nicu Butoi într-o zi, Nicu Butoi acum toată săptămâna, îmi pare că n-am putut să mă duc, a fost la Comișar, seară de seară, sunt evangelizare acolo. Și spunea așa, m-am pregătit pentru o întâlnire, trebuia să mă... 3 săptămâni la rând, 3 săptămâni la rând m-am pregătit. Și am găsit dobe și mi-am făcut schițe și am făcut. Dar când am ajuns acolo, nimic n-am folosit de ce am pregătit. Nimic n-am folosit de ce am pregătit. Așa s-a întâmplat și cu William Miller. El a început să vorbească despre un alt lucru. Despre faptul că poporul lui Dumnezeu respinge avertizarea. Respinge în mod voit, în mod conștient, respinge avertizarea. O să vă citesc câte ceva de aici, alții mai iau și din altă parte. Deci este suficient că dovezile se mulțesc și apasă asupra noastră, indicând că, în general, bisericile decad în mod întristător. Ele s-au depărtat foarte mult de Domnul și El s-a îndepărtat de ele. Deci bisericile s-au depărtat foarte mult de Domnul. Și o să vedem cauzele și o să vedem și remediile. Așa. Niciodată n-am fost martorii unei asemenea decăderi generale a religiei ca în prezent. În adevăr, biserica trebuie să se trezească, să caute cauza acestei nenorociri, că toți cei care iubesc Ionul trebuie să o considere ca o nenorocire. E clar că e o nenorocire. Nu vedeți că răul tinde în biserică să ia proporții uriașe și să cucerească suflete unul după altul, și să creadă că așa e bine. Când ne dăm seama cât de puține și rare sunt cazurile de adevărată convertire și vedem
pertinența și împietrirea aproape fără precedent din partea păcătoșilor, exclamăm fără să vrem. A uitat Dumnezeu să mai fie îndurător sau și-a închis ușa milei sale? A uitat Dumnezeu să mai fie cel care ne ia partea sau s-a închis ușa milei sale? Uneori și noi suntem puși în aceeași dilemă, să zicem, dacă s-a închis harul și nu ne omorâm și facem. Nu, harul nu s-a închis. Cuvântul Lui Dumnezeu declară clar. Harul și o să vedeți semnul care va fi și când, dacă vom fi atenți. Dacă vom fi atenți, o să vedem semnul. Dacă nu vom fi atenți, semnul trece pe lângă noi și noi nu ne dăm seama că harul s-a închis. Vom veni aici, vom predica, vom studia permanent, ne pregătim mereu. Tot ne pregătim, dar pentru ce ne pregătim? Pentru ce ne pregătim? Un om a spus, zice, eu vreau să fac o casă, să fie cea mai mare casă în satul ăsta. Și și-a adus el și-a luat de la ce are bani și-a strâns să el o viață întreagă și-a adus aici o casă cu 2 etaje, mare, mare, mare. Era într-adevăr cea mai mare casă din sat. Omul a muncit toată viața la casa aia, dar n-a apucat să se bucure de ea. N-a apucat, că n-a ajuns să o termine. Se întâmplă uneori și în viața de credință la fel. Și dacă vreți să vedeți casa asta, luați o pălinia de centură și când mai aveți puțin să ieșiți în șoseaua de Dragomire și o casă cu 2 etaje. Până la primul etaj are fereștrile puse, mai sus n-are deloc. Cartonul au vânt-o la carton după ea, probabil că nu mai are cine să ocupe de ea. Cam așa se întâmplă și în viața noastră. Învățăm, să studiem profețiile, să studiem. Și Apostolul Pavel spune clar că prea multă învățătură ce face? Nebunește. Nebunește. Obosește mintea, nebunește. Ați văzut am pe Ruben de dimineață. Este suficientă Scriptura pentru mântuirea noastră? Da. E destul. E destul. Dacă studiem cu atenție Sfânta Evanghelie, e destul pentru mântuirea noastră. Degeaba ne dăm atâta silință să cunoaștem. Dar când vom trăi ceea ce cunoaștem? O astfel de stare, spune aici, nu există niciodată în biserică fără o cauză internă. Auziți? Fără o cauză internă. Aici e cauza. Întunericul spiritual care cade asupra națiunilor, bisericilor și indivizilor nu se datorează unei retrageri arbitrare a Harului lui Dumnezeu. Nu. Și neglijerii sau respingerii lumii divine de către oameni. Dumnezeu ne dă o lumină. Care este lumina noastră? Care este deviza noastră? Ce spune Dumnezeu despre noi să facem? Spune, fii credincios până la moarte și ce se va întâmpla aici? Și îți voi da? Luna vieții, spune aici. Dar ca să fii credincios până la moarte, trebuie să-i dai lui Dumnezeu tot ce ai. Și inima, și sufletul, și tot ce ai, că numai în felul acesta poți să fii credincios. Fiule, dă-mi inima ta, spune cuvântul lui Dumnezeu. Să găsească ea plăcere. Unde? În cuvântul meu. Și dacă îi dă lui Dumnezeu inima, mai rămâne ceva? Ce mai rămâne? Nu mai rămâne nimic. Hai să vedem mai jos ce înseamnă această, de ce a venit această stare. Așa. O ilustrație izbitoare a acestui adevăr este prezentanță de istoria poporului iudeu din timpul Domnului Hristos. Prin aripirea de lume și uitarea lui Dumnezeu și a cuvântului Său, priceperea lor s-au întunecat și inimile lor au devenit firești și senzuale. Niciodată nimeni n-a făcut o explicație clar ce înseamnă senzual. Nu senzual din punct de vedere fizic. Asta probabil fiecare știe. Ce înseamnă senzual din punct de vedere spiritual? Eu am căutat niște material, n-am găsit tot ce întrebe, dar sperăm cu ajutorul lui Dumnezeu să-l găsim. A devenit senzuale, auziți. Astfel au rămas în necunoștință de venirea lui Mesia și în mândria și necredința lor l-au respins pe răscumpărătorul. Dumnezeu n-a îndepărtat nici chiar atunci pe poporul Dumnezeu de la cunoașterea sau participarea la binecuvântării mântuirii. Chiar nici atunci Dumnezeu nu l-a îndepărtat. Dar aceia care au respins adevărul au pierdut orice dorință pentru darul cerului. Care este darul cerului? Care este darul cerului? Cum? Jertfa Domnului. Darul cerului. E viața veșnică. Viața veșnică prin Domnul.
Așa, Viața veșnică. Atunci aș pune o întrebare care nu e prinsă în material aici. Dacă câștigăm toată lumea și ne pierdem sufletul, ce-am câștigat? Toată lumea. Ce-am câștigat? Toată lumea câștigă. Și lumea unde va merge? Unde e destinată. Da. Astfel au rămas în necunoștință de venirea lui Mesia și mândria și necredința lor l-au respins pe răscumpărătorul. Dumnezeu nu a îndepărtat nici chiar atunci, de ce vă spuneam? Că Harul lui Dumnezeu, că nici la noi nu s-a închis. Pe poporul iudeu de la cunoașterea sau participarea la binecuvântări de mântuire, dar aceia care au respins adevărul au pierdut orice pentru dorință pentru darul cer. Nu mai depune interesul. Nu mai, aia nu e bună, aia n-are rost să o fac, aia n-are rost să o fac, lasă o facă alții și a pierdut oamenii orice dorință bună pentru darul cerului. Ei au numit lumina întuneric și întunericul lumină, până când lumina care era în ei a devenit întuneric și spune cuvântul cât de mare era întunericul acesta. Acesta este planul lui Satana. Să-l aducă pe oameni aici, să piardă orice. Știți că prin anii 30-40, cam în perioada aia, se pleca în America cu grămada. De ce acolo se găsea mult aur. Și nu numai în America, dar și în Australia. În Australia mergeau mai puțin. Se găsea aur. Da, Dumnezeu țara asta așa. Și au plecat și o familie din Anglia să caute și aur. Își face omul de acasă atâtea probleme, atâtea griji, atâtea... Am să găsesc, am să fac, am să plâng și am să fac, și am să mă întorc înapoi. Și familia aceasta a invitat-o și hai bă, vești tu cu noi, că auzi că în America se găsește așa. Închiriem o bucată de teren acolo, ne apucăm și săpăm și găsim aur. Uite, am făcut să aduce, se vede că am găsit mulți aur. Vecinul ăla, nu merg mă vecine. Asta eu sunt mulțumit cu cea. Ai mă, că dacă ești tu cu mine, am și eu alt coraj. Nu pleca de ăla. Și-a lăsat omul soția, și-a lăsat casa, și-a plecat cu ăsta în America. Și-a plecat pe în America. Și ăsta a închiriat terenul și l-a închis ca să nu intre alții peste el. Și că tata ori n-a găsit nimic. A răscolit pământul, n-a găsit nimic. Nici unul, nici altul. Băi, veci, hai de bancă asta. A zis ăsta care nu prea a fost dornic să plece din prima dată. Păi mă, pe cum să mergem așa proști, că uite, mergem acolo și ne întreabă ăia și o să zică că tu ceva ați fost acolo și n-ați găsit și n-ați făcut și n-ați făcut. Bă, eu, dacă vrei să mai stau cu tine, mai stau, dar dacă nu, eu nu mai pun mâna pe casă, mă, că m-am istovit degeaba pe lună de zile, că da, o șaură n-am găsit, nici o pepită mică de 3 grame n-am găsit. Mai stai, mă, vecine, ăsta, pe casă, mă, și dă-i, și caută. Răscolește pământul și ia la rând, nimic. Într-o noapte a venit o ghișerie mare și le-a luat beceul și l-a aruncat departe. Că se trezește dimineața să ducă și la beceu. Și bă, nu avem beceu. Pe unde? Și nu cred că l-a luat vântul. Ce s-a întâmplat? Bine, tu te-și ca să aur, că eu mă duc să fac beceu. Câte zile eu mai stau pe aici, m-a dus să fac o gropă acolo, să o preșor, ceva. Și a dus bietul om, abat n-avea el ce are să se întâmple. Dă-i, stă bucați maua, la 45 cm și dă bucați maua ceva tare, dă și. Nici nu s-a gândit, spune istoria, că el să găsească aur acolo. Și a scos o bucată de aur de 30 și ceva de kilograme. Băi, vecine, ia vină-mă încoace, vină-mă încoace. De ce, mă, să vină-mă încoace? Hai, mă, nu știi în stare să sape o groapă ăla, să fac acolo de zor, în terenul lui. Vină-mă încoace, nițel, mă, eu am găsit ceea ce cauți tu când a auzit ăla, da fuga. Când a văzut, nu putea să o ridice unul singur, da. Dar de ură că era vecini pe acolo și să nu afle, și că vine la noapte și o moară. Și noi l-a luat frumos, l-am venit cu ceva, l-a băgat în costul lor acolo și am mai căutat acolo, am mai găsit ceva mai mici. S-a dus că eu la guvernul
Americi că americane cumpăra cu bani serioși. Și dădea dolari la kilogram. Câte kilograme de aur ai găsit? Atâta kilograme de dolari. Și oamenii au luat sacul cu bani și au plecat acasă. Datorită faptului că întâmplarea a făcut ca să fie vigilia, cine caută, nu s-a prea potrivit problemul. Nu găsește. Și cine e dezinteresat? Au avut discuție mare. Istoria nu povestește pe urmă ce au făcut cu banii. Dar nu povestește că ăsta ar fi dorit să găsească așa ceva. Cuvântul lui Dumnezeu spune că dacă poporul lui Dumnezeu ar dori din toată inima ca Dumnezeu să intervină în viața lor, El ar face o minune. Ar face o minune Dumnezeu. Și ar interveni în locul lor. Și zice că acolo unde sunt 2 sau 3, s-ar face 10 dintr-o dată. De ce, fraților, noi nu progresăm deloc? De ce nu progresăm? De ce nu progresăm? Iată. Cauzele mi-e rușine să vi le citesc, care spune aici. Prin orbirea și nepocăința lor, copiii lui Israel în secolele care au urmat au rămas indiferenți de oferta plină de îndurare a mântuirii. Nepăsători la binecuvântările Evangheliei, rămânând ca o avertizare solemnă și înspăimântătoare față de primirea de a repăda lumina din cer. Nu mai citesc care e cauza. Mândria, egoismul, bârfa, cu tare, neunirea, neiubirea, nedragoste, toate astea. Oriunde există aceeași cauză, vor urma aceleași consecințe. Oriunde există aceeași cauză. Care e cauza? După ce, unde se trage inima, spune cuvântul lui Dumnezeu? Încotro se trage inima. Spune că Enoch, un descendent al lui Adam, de la Adam învățase cum să se prietenească cu Dumnezeu. Sau la înaintașul, nu știu dacă de la Adam l-a prins ceva. Și el a umblat cu Dumnezeu. Câte sute de ani? 300 de ani. Și ce s-a întâmplat cu el? Dar de ce l-a ridicat Dumnezeu pe Enoch la cer și pe noi ne lasă așa să ne bătesc, să ne scoată motivațiile aici? De ce? De ce l-a luat Dumnezeu pe Enoch la cer? Era un om neprihănit. Știi ce înseamnă neprihănit? Un om după placul lui Dumnezeu și s-a apropiat de Dumnezeu într-atât încât Dumnezeu a zis, nu poți să mai lăsa. Haide, vine. De ce la noi nu există aceeași dorință de a ne apropia de Dumnezeu și a pune în practică cuvântul lui Dumnezeu, care îl avem la îndemână? Nu trebuie să căutăm mare acuzare. Mă uit acum ca atâtea cărți și la atâtea reclame pe toate coperțile, cărți. La prima vedere pare ceva bun, să știți, dar eu cred că e foarte periculoasă pentru credincioși. Atâtea învățături, atâta carte, atâtea toate. Și mă uit, am luat într-o zi explicarea Apocalipsei. Păi nu se poate și cu nimic ce explică ăsta, aici cu ce explica ăla cu 100 de ani, sau când a scris explicarea Apocalipsei. Una scrie ăla, una scrie ăsta, popa în altele. Prea puțin ce s-a ținut. Avem Sfânta Evanghelie, cuvântul lui Dumnezeu, care nu ne lasă niciodată în încurcătură. Acolo unde solia adevărului divin este disprețuită sau ignorată, biserica va fi învăluită în întuneric. Auziți, ce e mai rău ca întuneric? Ce e mai rău ca întuneric? Aseară mă gândeam, când vorbea fratele Matache, zic, dacă se stingă lumina, noi nu avem lumina aici. Și am luat o lampadă asta de și am zis să o pun așa pe amul, că oricât ne-a descurcă. Când o lumină ca asta, în întuneric, luminează, este ceva, să știți. Cât se dă întunericul când dispare orice lumină? Și întuneric dezbași degetele muști. De ce dezbași degetele? Pentru că nu mai vezi încotro să le.
Membrii bisericii își concentrează interesele și energie în preocupări lumești și păcătoși și se împietresc în nepocăința lor. Auziți? Membrii bisericii își concentrează interesele și energiile în preocupări lumești și păcătoși și se împietresc în nepocăința lor. Nu auzim noi, veniți mâine, fraților, la muncă? Nu pot, că eu am treabă. Eu mă duc la treabă. Și lucrăm că dacă s-a angajat în lanțul ăla de treburi acolo, are treabă. Dar unde duce, fraților, treaba asta? Ia să fiți atenți unde duce. Prima solie îngerească din Apocalips 14, care a anunțat ceasul judecății lui Dumnezeu și îi chema pe oameni să se teamă, să se închine lui, a avut scopul să despartă pe pretinsul popor al lui Dumnezeu de influențele corupătoare ale lumii și să-l trezească spre a-și vedea adevărata stare de apostazie și iubire de lume. De ce muncim atât de mult? N-a promis Dumnezeu, n-a spus El că pâinea și apa nu ne va lipsi. Aș putea povesti și experiențe personale, dar nu cred că e cazul. Cum intervine Dumnezeu? Cum te miri, cum intervine? Hai să mergem mai departe. Prin această solie, Dumnezeu a trimis bisericii o avertizare care, dacă ar fi fost primită, ar fi îndreptat redele care o țineau departe de El. Dacă oamenii ar fi primit solia din cer, smerindu-și inimile înaintea lui Dumnezeu și căutând cu sinceritate să se pregătească pentru a sta în prezența sa, Duhul și puterea lui Dumnezeu s-ar fi manifestat în mijlocul lor. Bisericile ar fi ajuns iară la starea binecuvântată de unire, credință și iubire care există în zilele apostolii. Când credincioșii erau o inimă și un suflet și vesteau cuvântul Domnului cu îndrăzneală și când cuvântul adăuga în fiecare zi la numărul lor pentru cei ce erau mântuiți. Sigur că Duhul lui Dumnezeu, știm bine, în camera de sus, a venit peste ucenicii Domnului, ei au plecat cu dragoste și cu râvnă, cu îndrăzneală spre aici și în fiecare zi, la numărul lor, s-a adăugat mai mulți oameni care erau mântuiți. Unde sunt mântuiții noștri? Îi vede și pe cei din familie. Îi vede și pe cei din familie. Dacă nu suntem un exemplu de creștin cu adevărat, îi pierdem și pe cei din familie și o să le pierdem și noi. Dacă pretinsul poporul al lui Dumnezeu ar veni lumina care să luminește asupra lui din cuvântul său, ar ajunge la acea unitate pentru care s-a rugat Domnul Iisus și pe care Apostolul a descris-o ca fiind unirea Duhului prin legătura păcii. Este, spune el, un singur trup, un singur Duh, după cum și voi ați chemați la o singură nădejde a chemării voastre. Este un singur Domn, o singură credință și un singur botez. Aceia care refuză în totalitate și respinge solia pe care Dumnezeu le-o trimite la vremea potrivită, cu siguranță vor fi lăsați în întuneric și soarta lor va fi acolo unde este plânsul și scrâșnirea minților. Ce ne este mai drag, fraților? Lucrurile astea trecătoare sau viața veșnică pentru care se vorbește prea puțin de la vorbe de ea, știți? De ce a pregătit Dumnezeu pentru noi? Cu toate că nu pentru asta noi trebuie să-L urmăm pe Dumnezeu. Dacă venim, o să citim mai la urmă, deja timpul nostru a zburat. O să citim mai la urmă ce am citit noi marțea, miercurea trecută la ora de rugăciune. Să vedeți cine va fi mântuit. Nu cei care vine că vrea să fie mântuiți. Ăia nu vor fi mântuiți. Nu cei ce fug de nenorocirile care în lumea asta mă duc acolo. Nici ea nu vor fi fraților mântuiți. Nu cei care dau averi întregi pentru Dumnezeu și pentru lucrare, dar care nu dă inima lui Dumnezeu, nici aceia nu vor fi mântuiți. Și o să vedem cine va fi mântuiți. O rămășiță. O singură rămășiță. Hai să mai citim puțin de aici, că pe urmă trebuie să ne apropiem de citire. Dar bisericile, în general, n-au primit avertizarea. Păstorii lor, ca străjerii peste casa lui Israel, ar fi trebuit să fie primii care să discearnă semnele venirii lui Iisus, n-au înțeles adevărul, nici mărturia profeților, nici semnele timpului. De aceea inimile lor erau pline de speranțe și ambiții lumești, iubirea față de Dumnezeu, credința în cuvântul său s-a răcit și când a fost prezentată doctrina adventă, ea n-a făcut decât să trezească prejudecata și necredința lor. Faptul că solia era într-o
mare măsură predicată de laici a fost folosit ca argument împotriva ei. Ca și în vechime, mărturia clară a cuvântului lui Dumnezeu a fost întâmpinată cu întrebarea: a crezut în el vreunul din mai mari noștri sau din farisei? Au crezut? Ați văzut cum spunea atunci când era Domnul Iisus Hristos? Au crezut? Cine a pus asemenea întrebare? Vă aduceți aminte? Mai care preoții, cei... Nu, dar cine a pus? Au crezut vreunul dintre... Lui Nicodem i-a pus. Nicodim. Nicodim era un om, nu tocmai credincios, dar era trecut peste. A luat partea a doua. Da. Așa. Dându-și seama cât de dificile era combătute argumentele, rezultatele din calculul perioadelor profetice, mulți păstori dezaprobau studiul profeției, predicând că aceste cărți profetice erau sicilate și nu puteau să fie înțelese. Refuzând avertizarea primului înger, ei au respins mijloacele pe care cerul le prevăzuse pentru îndreptarea lor. Ei au disprețuit istoria Harului, care ar fi putut corecta relele care despărțeau de Dumnezeu. Și cu un zel și mai mare s-au întors în căutarea prieteniei cu lumea. Ce se întâmplă cu oamenii care e prieteni cu lumea? E vrăjmașie cu Dumnezeu. E vrăjmaș cu Dumnezeu. Exact. În Biblie, caracterul sfânt și durabil al legăturii dintre Hristos și Biserica sa este prezentat prin unirea căsătoriei. Domnul a legat pe poporul său de sine printr-un legământ solemn. El făcăduind să fie Dumnezeul lor, iar ei, angajându-se să fie poporul lui și numai a lui, el declară: te voi logodi cu mine pentru totdeauna, te voi logodi cu mine prin neprihănire și judecată mare, bunătate și îndurare. Și din nou, eu sunt stăpânul vostru, spune Domnul. Pavel folosește aceeași vorbire figurată în Noul Testament când zice: v-am logodit cu un bărbat ca să vă înfățișez înaintea lui Hristos ca pe o fecioară curată. Asta este dorința lui Dumnezeu. Hai să vă citesc ce înseamnă a fi plăcut lui Dumnezeu. V-am zis că știm acum în ultima parte. Zice, totuși Dumnezeu și-a împlinit scopul său îndurător, îngăduind ca avertizarea cu privire la judecată să fie vestită exact așa cum trebuia. Ziua cea mare era aproape și în providența sa oamenii au fost puși la probă în cele ce privește timpul stabilit pentru a le descoperi ce era în inimile lor. Este vorba despre perioada anilor 1844. Solei avea scopul să încerce să curețe biserica. Trebuia ca oamenii să înțeleagă dacă sentimentele lor erau legate de lumea aceasta sau de Hristos și de cer. Ei mărturiseau că îl iubesc pe Mântuitorul. Acum trebuia să-și dovedească iubirea. Erau ei gata să renunță la speranțele și ambițiile lor lumești, la mândria și tot ce oferă lumea aceasta? Să întâmpine cu bucurie venirea Domnilor. Solia avea scopul să-i facă în stare să discearnă adevărata lor stare spirituală. A fost trimisă din îndurare pentru a eclezii să-L caute pe Domnul cu pocăință și putință. Deși dezamăgirea a fost rezultatul propriilor lor interpretări greșite a soliei pe care a vestit-o, totuși această dezamăgire urma să fie schimbată în bine. Ea trebuia să încerce inimile acelea care mărturisiseră că au primit avertizarea. Da, și noi toți spunem că am primit avertizarea, că am primit pocăința și așa mai departe. În fața de dezamăgirii vor renunța ei, auziți, aici este problema. Cheie, care vor fi mântuiți. În fața dezamăgirii vor renunța ei în grabă la experiența lor și vor părăsi încrederea în cuvântul lui Dumnezeu. Când va veni încercarea, să mai citim o dată. În fața dezamăgirii vor renunța ei în grabă la experiența lor și vor părăsi încrederea în cuvântul lui Dumnezeu sau vor căuta cu rugăciune și cu umilință să vadă unde n-au înțeles semnificația profeției. Câți au fost mânați de teamă sau de impuls și entuziasm? Câți au fost? Și pe timpul 1844, câți au fost mânați de teamă sau de impuls sau de entuziasm? Câți au fost cu inima împărțită și necredincioasă? Mulțimea au mărturisit că iubesc venirea Domnului. Când sunt chemați să sufere bajocura, ocara lumii, încercarea amânării și dezamăgirii, vor renunța oare ei la credință? Din cauza că n-au înțeles imediat procederile lui Dumnezeu cu ei, vor lepăda adevărurile susținute de mărturia cea mai clară a cuvântului Său. Această încercare va descoperi tăria acelora care au ascultat cu credință adevărată și au iubit pe Dumnezeu cu toată inima lor și au crezut că este învățătura cuvântului și a Duhului lui Dumnezeu.
numai aceia și aceia de pe urmă vor fi cu Domnul în împărăția sa. Nu aceea care a venit din nu știu ce împrejurare, din entuziasm. E adevărat că omul să pervertește între timp. Dacă vine pentru un anumit lucru în biserică și dacă inima lui este pornită spre bine, el tot învață, dar dacă rămâne la starea de copil, așa cum spune cuvântul. Mai departe spune cuvântul lui Dumnezeu că dacă Dumnezeu n-ar interveni în mod deosebit, Satana și omul a încheiat deja o alianță împotriva cerului și în loc să nutrească vrăjmășie contra lui Satana, întreaga familie omenească s-a unit contra lui Dumnezeu. Întreaga familie omenească, pentru care, spune mai jos, Domnul Iisus Hristos a murit, s-a unit într-o rebeliune împotriva lui Dumnezeu. Din care categorie vom face parte? Din mica rămășiță care au rămas cu riscul vieții lor credincioși lui Dumnezeu sau ne vom uni cu lumea, acceptând propunerile ei, care nu este decât o șelăciune, spune cuvântul lui Dumnezeu, că Dumnezeu oricum ne va mântui. Dumnezeu oricum ne va mântui. Așa cred unii oameni. Dumnezeu oricum ne va mântui. Nu spune că până la urmă tot Israelul va fi mântuit. Acolo spune așa, e adevărat. Dar ce înțelegem noi de ceea ce spune? Satana își concentrează toate forțele și aruncă toată puterea sa în lume. De ce nu întâmpină o împotrivire mai mare? De ce soldații lui Hristos sunt atât de adormiți și indiferenți? Răspunsul este, pentru că le lipsește adevărata legătură cu Dumnezeu și cu Domnul Iisus Hristos. Pentru că sunt atât de lipsiți de Duhul Sfânt. Păcatul pentru ei nu mai este atât de respingător și oribil cum a fost pentru Domnul lor. Ei nu îi se împotrivesc așa cum a făcut Hristos, cu rezistență hotărâtă și categorică. Ei nu-și dau seama de rău nespus de mare și de nocivitatea păcatului și sunt torpi atât față de caracterul, cât și față de puterea prințului întunericului. Suntem pe față puțină vrăjmășie împotriva lui Satana și a lucrărilor lui, pentru că există o ignoranță atât de mare cu privire la puterea și răutatea lui, cât și la marea întindere a luptei lui împotriva lui Hristos și a bisericii sale. În această privință, mulțimile sunt amăgite. Ele nu știu că vrăjmașul lor este un general puternic care stăpânește mințile îngerilor răi și că prin planuri bine gândite și puse la punct, mișcări ingenioase, el se războiește împotriva Domnului Iisus Hristos pentru a împiedica mântuirea urmașilor săi. Așa este. O să mutăm ora de rugăciune de miercuri seara. Acum înțeleg eu de ce mult vin la ora de rugăciune. Tocmai în momentul când noi suntem la ora de rugăciune, există un serial, nu știu care. Am auzit de tot care. Și mai bine preferă oamenii să vadă minciuni una după alta, una că e numai minciuni, decât să vină să audă de cuvântul Dumnezeu. Să spună cu ușa că a fost miercuri seara și am învățat noi miercuri seara. O idee din care v-am citit acum, câte puțin. Iată ce face prințul întunericului. Prin mișcări ingenioase, bine gândite, planuri bine puse la punct, se războiește împotriva Domnului Iisus Hristos pentru a împiedica mântuirea sufletelor. Printre așa zisi creștini, chiar printre predicatorii Evangheliei, rare ori se aude vreo referire la Satan, cu excepția vreunei menționări ocazionale de la an. Ei trec cu vederea dovezile activității și succesorului lui continuu. Ei neglijează multele avertismente privitoare la ducenia lui. Ei par să ignore chiar și existența lui. În timp ce oamenii sunt în necunoștință de planurile acestui dușman vigilent, este în orice clipă el pe urmele lor. El pătrunde în toate planurile căminilor lor. El este prezent pe toate străzile orașelor, în biserici, în consiliile naționale, în tribunale, încurcând, înșelând, seducând, ruinând pretutindeni suflete și trupurile bărbaților și femeilor și copiilor, distrugând familii, semănând ură, rivalitate, luptă, răzvrătire, crimă, iar lumea creștină pare să privească aceste lucruri ca și când Dumnezeu le-ar fi gândit și că trebuie să existe. Că trebuie să existe. Îmi pare că n-am timp să vă mai citesc ce face El cu fiecare dintre noi zi de zi. Ne urmărește pas cu pas.
Citiți aici, Breșmășia din Drog și Satana, și o să vedeți, dacă citiți cu atenție, ce face cu noi. Ne urmărește pas cu pas. Și caută să ne țântească. Caută să ne țântească în așa fel, încât să nu ne mai spună. Pentru că el, când vrea să dea lovitura, o dă chiritiv. Dar Dumnezeu, în bunătatea lui, spune aici mai departe, Dumnezeu nu ne poate scăpa de încercare. Nu poate Dumnezeu. Ăsta e caracterul lui. Dar poate să vină în ajutorul nostru, să ieșim biruitor din încercare. Poate să vină în ajutorul nostru, să ieșim biruitor din încercare. Îmi vine să râs, poate vă întrebați de ce îmi vine să râs. Îmi vine să mă râs, că par nici nu știu cum s-a întâmplat. Miercuri. Am pus chelea, m-am urcat în mernica de aia, pe ea, toate lămpile alea de jur împrejur. Și când să mă urc la ultima lampă, am crezut că vinea mai țară și m-a lăsat pe mine așa. Zic, că schelarea acolo așa, zic să lăsăm. De unde schelarea așa cu mine la vale? Când am văzut-o cu ea cu mine la vale, a început să strig, băi, ce bă, cine să ține? Nu era nimeni înăuntru. Paf! Și a căzut schela cu mine. Vine obrer repede că au zis că aveam ascultat între scândurile alea. Hai bă, ce-ai putut? Ai ceva? Dai mă, că nu știu ce am, să vedem, am ceva, n-am. Am ieșit de acolo, m-am uitat și-o pe lângă mine, nu scădam nimic. Mulțumesc lui Dumnezeu că El m-a scăpat. Și nu numai pe mine m-a scăpat. A căzut schela pe lângă amvon la câțiva milimetri. Dacă cădea pe amvonul ăla, raful s-a legea de el. Dacă ajungea până la pian, și pe pian îl cotonogea. Dar a căzut pe lângă pian la câțiva, la o palmă și pe lângă amvon la o palmă. Vedeți ce face Satana? Cu viitoare ocazie, o să vă citesc piedicile care ne le pun Satana zi de zi și cum Dumnezeu ne scapă din ele. Dacă noi ne punem viața în mâna lui Dumnezeu și spune aici, avertizarea inspirată străbate secolele până în timpul nostru. Fiți treji și vegheați în vederea rugăciunii, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă trăitoare ca un leu care rănește să caută să vă învită. Dacă ne punem viața în mâna lui Dumnezeu, sunt sigur că orice ar trânti El, orice ar face, Dumnezeu ne va scăpa. Îmbrăcați-vă cu toată armătura lui Dumnezeu ca să puteți ține piept tuturor șuvreticulor și uneltirilor diavolului. De zilele lui Adam până în timpul nostru, marele nostru adversar și-a exercitat puterea pentru a oprima și distruge. În prezent se pregătește pentru ultima campanie împotriva bisericii. Auziți? Ultima campanie. Care a făcut armata și ați văzut filmele la ultima campanie a lui Hitler. Câtă pregătire a făcut Hitler ca să câștige războiul. Nu, de Dumnezeu, dar din punct de vedere tehnic și tactic, nemții au fost foarte bine pușate față de ruși. Rușii aveau gloată mult. De ce n-au câștigat ei războiul? N-a fost. Dumnezeu nu vrea nici astăzi ca Satana, cu toată tehnica și cu toată tactica lui, să câștige. Dar depinde de noi, de fiecare. Spune cuvântul aici, ne vom lăsa noi o pradă ușoară în ghearele vrășmașului nostru? Sau ne vom ține strâns de Domnul nostru care și-a dat viața pentru noi? Alegerea este a noastră. Bunul Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că El, da, ne-a chemat aici. Nu să ne certăm, să ne războim și să facem tot ce depinde de noi pentru ca mântuirea noastră să fie asigurată. Și restul să lăsăm pe seama lui Dumnezeu. Tot ce nu putem noi face, face El. Dar să lăsăm pe seama lui Dumnezeu. Și să ne ajute la toate acestea. Amin. Amin. În numele Domnului Hristos vom închide ora noastră cu cântarea 250. Speranța mea e doar Hristos.
Cine dorește? Tatăl nostru care ești în cerul, venim în aceste clipe să-ți aducem laudă și mulțumire pentru bunătatea ta și pentru îndurarea ta care o ai față de noi. Tată bun, Tu știi posibilitățile noastre, știi puterea noastră, știi și slăbiciunile noastre și neîmplinirile noastre. Te rugăm să vii în ajutorul nostru, să putem rămâne în acest timp de partea Ta și să putem avea parte cu Tine când vei veni. Tată bun, ispitirile sunt destul de multe, problemele sunt foarte multe care ne macină mintea și viața aceasta. Te rugăm să ne ajut să ne încredem pe deplin în Tine, că sub în orice împrejurare rămâi de partea noastră, ca să ne ajuți și să ne ridici din starea noastră de căzut. Fii cu întreg poporul Tău, cu lucrarea. Fii cu toți cei ce te caută și te cheamă, ajută-i să ajungă la Tine. Tată, sprijinește-ne în timpul acesta, că nu avem la cine să ne ducem. Tu ești Cel care poți totul, Cel care ne-ai creat, care ne recreezi și care poți face totul pentru noi. Tu ne-ai promis și promisiunile Tale se pot împlini pentru că ai puterea în cer și pe pământ. Tată, dorim să rămânem de partea Ta, să ne influențeze în bine prin Duhul Tău cel Sfânt și să ne ajut să fim receptivi la ceea ce Duhul Sfânt ne învață. Te rugăm să mâstri Tu pe Satana pentru influența rea care caută să ne o facă și pentru grija lui de a ne dărma ca să nu putem ajunge la Tine. Te rugăm să ne ajut, să trecem cu bine prin perioada aceasta, să nu murmurăm, să nu ne răzvrătim împotriva Ta, pentru că să putem primi ajutor de la Tine. Și pentru în continuarea vieții noastre, începând din momentul acesta, să fii cu noi, să ne ferești de nenorociri, să ne ferești de căderi, să ne ferești de căderi spirituale și să ne ajuți ca să rămânem cu adevărurile Tale în minte și aceste adevăruri să ne facă să creștem mereu, să ne apropiem de Tine. Binecuvântează lucrarea Ta din locul acesta, pe fiecare suflet. Ajută-ne să fim cei care să ducem adevărul și la alții prin purtarea noastră și prin vorbirea noastră și prin tot ceea ce facem. Să binecuvântezi lucrarea Ta, poporul Tău și pe toți aceia care Te caută și Te dorește, orice să ajungă la Tine. În numele Domnului Hristos Te-am rugat și mulțumim. Amin. Amin. Pentru